Dacă tot vorbim despre noul branding Web România, hai să vorbim un pic și de istoria pe care o avem noi aici. Am plecat cu proiectul ăsta acum 2 ani, cred, în 2021, suntem aproape de final 2023, deci cam 2-3 ani. Pe vremea aia am pornit singur, nici nu se numea așa la început. Cred că pagina a fost inițial pagina TRS Design, pe care ulterior am transformat-o în ceva complet separat numită Web România. Făceam postări despre proiectele pe care le făceam, pusesem un mic portofoliu acolo, mai făceam Q&A-uri, dar mă rog, nu aveam cine știe ce engagement și eram doar pe Instagram și doar puneam carusele, nici măcar nu făceam vreun videoclip în care să mi se vadă fața. După, cred că cam un an, deja eram și împreună cu Mihaela, am început să schimbăm un pic perspectiva, să mergem către o zonă mult mai mare de lucruri despre care vorbim, să vorbim despre web în general, atât despre istoria lui, cât și despre ceea ce facem noi de zi cu zi, să intrăm acum și în partea de design, despre asta nu vorbim atât de mult până acum. Și am avut o perioadă în care filmam Reels-uri și TikTok-uri